Aho, aho, copii și frați, stați puțin și lunați, lângă voi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. De mâine anul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a ura pe la case a conida. Ia mai mânați voi flăcăi și sunați din zurgărei! Stări s-a ridicat ca să aleagă un loc curat, pe ara și semănat, înlungiși și încurmeziși, și s-a apucat într-o joi cu un plug cu 12 boi bourei, în coadă codălbei, în frunte țintăței. Ia mai mânați, băi, flăcăi! Ziua toată a lucrat, braznă neagă a răsturnat și prin braza a semănat, grâu mărunt și grâu de vară să dea Domnul să răsară. Și când lucru s-a sfârșit, iată mare s-a stănit, un vânt mare pe pământ și ploi multe după vânt. Pământul de-a răcorit și sămânța a încolțit, la lună, la săptămână, își umplu cu aur mâna. Și se duse ca să vadă, de i-a dat Dumnezeu roadă, și de-i grâul răsărit, și de-i spicul aurit. Ia mai mânați, băi, flăcăi, și sunați din zucărări! Aia nu se s-a întors. Din drag alcal a fost, un alcal mai născăvan, nu-i place lui Trean, cec ca focul, luțe ca focul, de nu-l prinde locul, potcoave de argint ce dă sporul l-a fugit. Dar aia nu te-a încălecat, la din China a apucat și oțel a cumpărat ca să facă seceri mari pentru secerătorii tari și altele mai mititele pentru fetele creșele și neveste tinerele. Ia mai mânați, băi, flăcăi, sunați în gălăi! De urat, mai urat, dar mă tem că va sera pe aici, pe la dumneavoastră, departe de casa, și ne așteaptă și alte case, bucate